Salutare tuturor oameni buni, salutare și bine v-am regăsit la o nouă ediție de Citim și Învățăm Împreună. O ediție obișnuită pentru noi. Într-o zi neobișnuită, aș putea spune, tot pentru noi, pentru că astăzi a fost depunerea jurământului a noului președinte al Statelor Unite și o să spui: păi ce treabă are asta, mă, George, cu emisiunea Citim și Învățăm Împreună? Ce treabă are asta cu tine? Am să spun imediat ce treabă are. Primul și în primul rând, e bine să știi, cred că se aude foarte bine, zic eu, e bine să știi că v-am și pregătit un video cu această temă și care este lucru pe care l-am înțeles eu din parcursul acestui om, lui Joe Biden, un om ales la 78 de ani președintele Statelor Unite. Asta o să urmăriți acum, se editează acest video, așadar stați alături de... Salutare no name, salutare Mihai! Stați alături de noi, urmează să lansăm video, probabil mâine o să-l punem, cu ceea ce cred eu despre acest parcurs acestui om și în comparație cu câțiva lideri și ce putem învăța din această experiență. Iar asta este evident în temă sau în, eu știu, în asentiment cu tema acestui canal și cu subiectele pe care eu le abordez. Bun, oameni buni, astăzi este emisiunea Citim și Învățăm Împreună, este acea emisiune, dacă este prima oară când urmărești acest live sau acest video, este emisiunea care am pornit-o în pandemie, în mijlocul evenimentelor, în lockdown. Mi-a plăcut să vorbesc despre educație, mi-a plăcut să vorbesc despre să citim, să învățăm, să. Și la momentul respectiv am spus: ok, haide să vedem, că mă întrebau oamenii ce cărți îmi recomanzi, ce cărți aș putea să citesc, care sunt, nu știu ce. Și am spus: ok, cred că cea mai bună formă de a spune care sunt cărțile pe care le citesc și... ce cărți cumva recomand, fac o emisiune. Și bineînțeles am o bibliotecă, uite, o să mă dau un pic la o parte, există o bibliotecă destul de interesantă aici, mai există una în partea cealaltă, o mai vedeți în anumite cadre din emisiunea pe care le fac și mai am încă una acasă. Deci am ceva cărți, am adunat ceva cărți și probabil vor mai crește. Probabil săptămânal, în medie, undeva la două cărți achiziționez, de citit, dacă aș lua să iau tot ce citesc, în medie cam o carte pe săptămână citesc din toată informația pe care o acumulez, că sunt cărți, de exemplu, care le-am deschise și le citesc cu fixul și cu creionul și îmi notez lucruri, sunt alte cărți care le citesc în paralel, deci merg cam cu două cărți, unor chiar trei, pe anumite subiecte. Și atunci, evident, în funcție de cum se gata anumite materiale, le prezint sau, bineînțeles, trec mai departe și îmi iau alte cărți. Acum, pentru că am spus de ce am pornit această emisiune și de fapt am spus cum am pornit, dar de fapt de ce am pornit era citim și învățăm împreună. Pentru că dacă mă întreb, recomandă-mi, George, o carte, îți spun care este cartea pe care o recomand și ce am înțeles eu din ea. Dacă stăm împreună, cei care urmăriți și sunteți prezenți, și sunt foarte mulți care sunteți prezenți la aproape toate emisiunile, eu pe marginea fiecarei cărți sau în timpul emisiunii povestesc și alte lucruri. Și asta, în felul acesta, citim și învățăm împreună. Ce a spus autorul unei cărți, ce am înțeles eu din acea carte, ce am învățat eu din acea carte și ce aș putea să transmit. Iar mai departe nu rămâne decât ca tu să hotărăști dacă este potrivită și pentru tine sau nu. Sau pur și simplu ții informațiile din ea și mergi mai departe. Eu zic că nu este suficient, pentru că fiecare carte, eu am spus și am mai repetat acest lucru, fiecare carte pentru mine este o formă de relaxare, este o formă de a acumula informații. Eu prind informația și învăț citind-o, studiind-o eu cu pixul și cu creionul în mână, sau cu creionul și cu pixul sau cu ce am în mână, pentru că în felul acesta așa sunt eu obișnuit, așa am învățat, plus că mie îmi place să acumulez în felul meu și în stilul meu. Cartea de astăzi este o carte interesantă și specială, în sensul în care a venit la momentul, chiar asta-i povesteam lui Dan, colegului meu, a venit într-un moment în care un om drag mie și-a mai povestit despre el, Florin, eram în tranziția dintre viața mea de om de business, antreprenorială, și ceea ce fac acum. Și cumva stăteam pe gard, aș putea spune. Dacă viața de antreprenor este ceea ce știu și e să fac în continuare, sau să mă mut în zona de educație, în zona de coaching, în ceea ce practic iubesc să fac și fac acum. Lucru pe care, deci la vremea respectivă, nu aveam mintea să pot să răspund așa cum răspund acum. Dacă eram întrebat, răspundeam. Dacă eram prins în anumite conversații, oamenii stăteau în jurul meu și mă întrebau tot felul de lucruri. Pasionat de învățare, de cunoaștere, experiențele care le-am acumulat, aveam răspunsuri, să spun așa, în mare la ceea ce
eram întrebat. Nu la tot, evident, că nu le știu pe toate, dar eram, aveam răspunsuri. Și bineînțeles, stând în acest, în balanța asta, am continuat viața mea de antreprenor sau merge în direcția asta altă, am fost întrebat de acest om minunat, mă, tu ceea ce iubești să faci? Deși răspunsul era cumva, nu era neapărat că nu-l știa, doar a vrut să mi-adresez întrebarea să văd dacă eu conștientizez acest lucru. Ce iubești să faci? Am spus, îmi place într-adevăr să stau pe scenă, îmi place să vorbesc cu oamenii, îmi place să învăț, îmi place să ajut oameni. Foarte mult cuvântul oameni a ieșit în discuție. Și atunci a spus, păi și tu te regăsești atunci în viața de antreprenor. Ok, vrei să faci business, dar poți să faci asta făcând alte lucruri. Adică poți să câștigi bani și din altceva dacă este de muri, n-ai să muri. Asta era clar, știi? Dar pur și simplu spunea, fă ceea ce iubești să faci. Asta era o chestiune care, cumva, făceam lucruri care îmi plăceau. Deci dacă mă întrebai, îți place ce faci? Da, îți place ce faci. Dar iubești ceea ce faci, să simți, nu... Dacă am fost întrebat dacă iubesc sau îmi place ceea ce fac, da, îmi plăcea pentru că aveam rezultate, aveam succes sau succesul pe care l-am înregistrat și câștigam niște bani. Și asta era cumva, pentru mine asta era de fapt răspunsul la întrebarea respectivă. În schimb, dacă tu iubești ceea ce faci, tu simți, practic, te simți acolo prezent, simți că contribui într-un fel sau altul la ceva, cred că acolo s-a oprit de fapt răspunsul sau acolo mi-am pus întrebările dacă într-adevăr să mă simt împlinit făcând ceea ce făceam înainte. Una peste alta, long story short, în acest proces de tranziție dintre, acest om minunat pe care l-am mai menționat și în alte videouri, Florin, un bun prieten de al meu, doctor, mi-a spus, uite, eram chiar era într-o mică vacanță la Brașov, el este din București, a venit, ne-am întâlnit și, mă rog, conducându-l la mașină după ce am povestit, într-o conversație similară, adică, mă rog, cu această temă, avea cartea asta în mașină, cartea pe care urmează să vi-o prezint, probabil ați văzut-o inclusiv în thumbnail-ul pe care l-am pregătit și zice, uite, asta este cartea pe care ți-o recomand cu drag să o citești, cred că îți va răspunde la întrebările tale. Și am spus, ok, aveam foarte mare încredere în el sau aveam încredere în el și mai mult decât, pur și simplu aveam încredere în el, punct, nu mai mult sau mai puțin, aveam încredere în el și am luat cartea și am citit-o. Bineînțeles că nu este o carte și chiar în descriere, chiar în cuvântul de dinainte, să zic așa, sau în, mă rog, prefața editorului, chiar asta spunea în carte. Pur și simplu spunea așa că această carte are puterea de a-i oferi cititorului o experiență cu totul specială și de a-i schimba viața în bine. E cei care n-ați văzut, în principiu cam așa arată, așa arată imaginea noastră de citim și învățăm împreună. Și cumva ne spune că cartea e bine să o citești și să nu o citești cumva, să o răsfăiești, să o citești, să o lași, să o recitești și așa mai departe. Și am înțeles în timp ce o citeam și bineînțeles și acum răsfăindu-o și încercând să-mi pun câteva semne pe marginea, eu știu, cărții, bineînțeles, pentru că în această emisiune practic nu fac altceva decât trec prin ea în anumite capitole și explic punctul meu de vedere și cam ce am înțeles eu din această carte. Și îmi dădeam seama cum mă activează informația ceea ce am înțeles și am citit și am înțeles la vremea respectivă. Și bineînțeles este fantastic că se întâmplă asta. Bun, și am să trec imediat. Deci cartea, așa cum bine vedeți, este cartea Puterea Prezentului, scrisă de Eckhart Tolle, o carte foarte, foarte bună. Este o carte care chiar așa cum spuneam în prefață, spunea că este cartea care m-a făcut să conștientizez că fiecare moment al vieții mele este un miracol, iar acest lucru este adevărat, indiferent dacă eu îl înțeleg sau nu, și puterea prezentului mi-arată tot mai mult cum îl înțeleg. Și o altă chestie care mi-am și subliniat-o, imediat am să-ți răspund, Cristina, am văzut ceva ce ai scris, și foarte mulți mi-au povestit despre vindecări și transformări minunate, despre bucuria din ce în ce mai mare pe care am trăit-o în timp ce citeau această carte. Foarte faină cartea și cumva cred că asta este ceea ce poate să subliniez despre ceea ce urmează să mai extrag din ea. Cristina, bună seara, tocmai ce am primit un semn că și Puterea Prezentului este o carte pe care o am în lista de lecturi a acestui an. Sunt de părere că nu noi alegem cărțile, ci acestea ne aleg pe noi la minut. Exact. Și îți mulțumesc, Cristina, pentru feedback. Cred că mi-ai oferit un feedback la un alt video și dacă este să fie așa și nu vreau să mă înșel, a fost un mesaj foarte frumos și îl apreciez cu drag. Dar, într-adevăr, cărțile ne cam aleg și vin la momentul în care avem nevoie de ele și de aia și am început această poveste, prin această poveste, pentru că cei care urmăresc emisiunile
am povestit o grămadă de cărți, fiecare cum a ajuns, ce am învățat din ele și mai departe. Dar fiecare carte, dacă ai urmărești și te uiți înapoi în timp, ai să vezi că fiecare carte este specială și am povestit ceva special despre ea. Pentru că eu cred exact ce spune Cristina mai devreme, exact ce ai spus tu, exact asta cred și eu. Fiecare carte, pentru fiecare, sau informație, dacă iau așa până la urmă, nu neapărat carte, dar iau ca informație, vine pentru noi la momentul în care avem nevoie de ea și vine într-un moment, prin intermediul unui om, într-un anumit context și primim un pasaj din acea carte care pur și simplu ne ia și ne desface mintea în două. O chestie foarte interesantă și am mai avut-o într-o altă emisiune în care am spus, uite, ea random, nu știu, bună seara, Monica, nu știu câte cărți aveți în bibliotecă sau ce cărți aveți în bibliotecă, dar luați random și puteți faceți chiar asta acum, în timp ce vedeți acest live, luați random o carte din biblioteca voastră, deschideți-o undeva, fără să vă propuneți pagină, carte, cu ochii închiși, și citiți câteva rânduri, câteva pagini și o să vedeți cum practic, fără să vă dați seama, alegeți pasaje din acea carte de care tu aveai nevoie în momentul ăla sau în ziua respectivă sau o chestie de genul ăsta. Este o chestie incredibil de interesantă și asta am discutat-o cu zeci de oameni. Practic asta. Din acest motiv se și spune că e bine să-ți faci propria bibliotecă de cărți, iar cărțile se citesc și se recitesc de nenumărate ori. Odată că dacă îți propui să recitești o carte, e clar că ai citit-o acum, peste 10 ani vei înțelege altceva, peste 15 ani vei înțelege altceva și tot așa. Deci este pentru că te transformi, schimbi, tu, mintea ta se schimbă, se transformă, experimentează, înțelege diferit. Și atunci este bine sau pur și simplu să-ți aduci aminte, să-ți împrospătezi memoria. Mai este o chestie iară foarte interesantă, că dacă, de exemplu, citești o carte acum, eu știu, experimentezi 5 ani de zile, diverse lucruri, recitești cartea și să vezi că, de fapt, de-abia atunci primești un răspuns la ceva care, cu siguranță, în urmă cu 5 ani îl înțelegeai altfel. Deci, asta înseamnă cunoaștere. Este un proces și un organism viu, permanent trebuie să rămâi conectat și conectat la dezvoltarea ta. Bun. Și la evoluția ta. Asta fac cărțile, asta fac, asta, cam la asta ne ajută. Și bineînțeles este o bucurie că avem această posibilitate incredibilă de a fi și conectați la dezvoltare și la învățare, evident pentru cei care își doresc asta. Și bineînțeles, dacă sunteți în această emisiune sau urmăriți acest canal, cu mare drag. Dragilor, dacă vă uitați la această emisiune, o vedeți în reluare, o spun acum și pentru cei care se pot vedea în reluare, să nu uitați să dați subscribe și să apăsați acel clopoțel sau să comentați toate comentariile sau aprecierile, indiferent că sunt cum sunt ele sau păreri, opinii, să știți că ajută foarte tare algoritmul YouTube-ului și ne ajută foarte tare să avansăm, să creștem acest canal. Am fost întrebat cel puțin în ultimele luni, Doamne, câte informații de calitate, câte lucruri faine spui și de ce n-ai atât de mult subscriber. Din două motive, unul, am început de un an de zile și al doilea este pentru că algoritmul începe să indexeze videourile noastre în funcție de comentarii, de vizualizări și, bineînțeles, de numărul de subscriberi ai canalului. Este vorba de un algoritm, un roboțel care lucrează. Și atunci, dacă vrem să ajungem să ajungă informația asta la mai mulți oameni, avem nevoie de acest input al vostru. Bun! Back to, asta este partea de publicitate. Puterea prezentului, da, hai să vedem că eu mai mă uit, că mai am un monitor de control acolo. Puterea prezentului și voi vreau să mă vedeți. Este cartea care cumva m-a ajutat și m-a sprijinit să iau decizii. Și să iau decizia finală de a trece din zona de antreprenoriat, de business, aș putea spune și numai business, în zona aceasta de educație și să fac ceea ce fac acum. Și văd că din ce în ce mai mult mi se conturează acest plan, planul de a ajunge la mai mulți oameni, de a construi un studio și a dezvolta studio deja pe care l-am creat anul trecut și tot ce am muncit anii care au trecut ultimii 5 ani de zile, practic contribuie la planul meu pe termen lung de a ajunge cu informația tot ceea ce fac la mai mulți oameni. Și ați văzut probabil, e vorba de cărți, că sunt antreprenori sau oameni care vin alături de mine în interviuri, să transmitem și să transmitem mesajele pe care noi ni le dorim să le transmitem, de încredere, de mod de gândire, de putere interioară, de acel lucru care de fapt contează în esență. Cartea aceasta, Puterea Prezentului, vorbește de toate lucrurile pe care aș putea spune le-am prezentat și le prezint eu pe acest canal, unde a trăi în full mindfulness. E bine, nu o să putem să trăim în full mindfulness. N-avem cum, e destul de complicat să simțim totul și așa. Poate, nu știu, vreodată cândva am putea să facem asta, dar cel puțin să fii conștient de cine ești, de puterea ta, de puterea a vedea lucrurile din prezent și a nu trăi. E realmente să te poți vindeca, pentru că sunt foarte mulți oameni care trăiesc în trecut, da, nu știu, trăiesc o suferință, trăiesc o neîmplinire, trăiesc o promisiune dată și neîmplinită, trăiesc cumva într-un
scenariu în care îl consideră, acel îl consideră adevărat și acela îl consideră viață. Iar Eckhart-ul spune în felul următor și o spune, eu să extrag anumite lucruri din carte, spune că de cele mai multe ori noi ne identificăm cu mintea și ne identificăm cu ceea ce credem noi că este în creierul nostru. Și bineînțeles nu este despre ce este în creierul nostru. Ființa este cu totul altceva și noi să putem să atingem acest nivel de a înțelege ființa este pur și simplu să ne detașăm de minte. Da? Pentru că ceea ce ne spune mintea, așa cum a mai spus cineva, mintea ne minte. Da? Și atunci dacă ieșim din minte și ne detașăm de ceea ce este în mintea noastră și putem să trăim în prezent pur tot ceea ce avem de trăit acum aici, șansele ca noi să ne simțim vii și bucuroși și fericiți sunt evident sunt mult mai mari. Și de fapt asta este mesajul cărții. Acum, evident, eu mi-am pus câteva semne din carte și am să iau anumite bucăți din ele și eu am să le citim împreună, o să le mai povestim. Eu am să mai răspund la anumite lucruri pe care voi o să mi le mai spuneți în chat, pentru că este împreună, da? Citim și învățăm împreună. Hai să vedem. Bună seara, așa este, se aude cam încet sonorul, zice Monica. Ok. Se aude cam încet? Nu-i bai, îl dăm mai tare. Bine că mi-ai spus. Hai să vedem dacă se aude mai încet. Oare de ce se aude așa de încet? 2.10, probă de microfon, da? Nu știu de ce se aude așa încet, uite, chiar habar n-am. Am mutat un pic microfonul mai la stânga, sper să se audă bine, da? Dacă nu... Ok, bun. Așa, ce idei generale de... Așa, de livrare, cu drag, da, adevărat, am venit cu drag și din inimă, aud greu, înțeleg, dar e încet sonorul, nu știu cum aud ceilalți. Mulțumesc, Gabi Paul, e ținută, da? Hai să vedem, tot încet se aude. Da, bună chestie, uite, nu pot să-mi explic de ce se aude atât de încet. Acum cred că verifică și colegul meu. Dan, se aude încet? Tot încet se aude. Hai să vedem. Se aude încet acum? Acum se aude tare? Bun. Uite, acum spune cineva că se aude mai tare. Dați și voi un pic mai tare sonorul. Bun. Cumva cartea asta ne aduce în prezent. Un concept întâlnit și la Osho. Da, corect. Chiar dacă pare excentric, aduce la o conștientizare unui acum permanent. Dar cum ne putem concentra în acum? Cred că e de la tine, la mine e bine. Alex, acum am încercat, am mai dat de butoane, eu zic că este bine. Acum e mai bine. Super, dragilor, vă mulțumesc. Bun, hai să mergem mai departe, pentru că e important să iau acele pasaje din carte care mi-au plăcut și să povestim pe marginea lor. Oameni buni, în esență, și mi-am notat un lucru care mi se pare relevant și important pentru această carte și cred că asta subliniază cumva ceea ce vrea să spune Eckhart-ul în această carte, este următorul lucru. Pentru a afla... Și voi vedeți bine? Spune așa, pentru a afla cu certitudine dacă v-ați lăsat guvernat de timpul psihologic, puteți folosi un criteriu simplu. Întrebați-vă, și asta este foarte fain și este valabil pentru toată lumea. Spune așa, oare fac ceea ce fac cu bucurie, ușurință și relaxare? Ce dacă nu, atunci timpul maschează momentul prezent și viața este percepută ca o povară sau o luptă. Băi, și mi s-a părut incredibil. Dacă stai să te gândești până la urmă, dacă întrebe cineva cum își vede viața sau ce înțelege el prin modul în care trăiește viața, spune că majoritatea o să spunem exact același lucru. Vreau să fiu fericit, vreau să fiu bucuros. Și atunci, și gândiți-vă la o altă chestie, că până la urmă, în esență, cam asta este și mai am câteva semne și am să povestesc. Oare dacă întreb pe cineva pe patul, l-ai întrebat, sau au fost întrebați atât de mulți oameni pe patul de moarte, mă, cum ești mulțumit de viața ta, cum... Da, este ceva de care îți pare rău. Sunt foarte multe mesaje care probabil au venit și către voi. Poate aș fi vrut să stau mai mult alături de familie. Poate mi-aș fi urmat un anume vis. Poate aș fi făcut, artă, pictură, habar n-am, ceva ceea ce am iubit. Chiar citisem de curând într-o altă carte și îmi scapă numele acum. O am în ghiozdan, este cartea pe care o citesc acum în prezent. Este vorba de mindset. O să îi fac un review la un moment dat. La un moment dat, o doamnă, cred că cumva actor, nu neapărat actor, regizor de teatru, o chestie de genul ăsta, a avut realizări extraordinare în teatru, după care a intrat într-o altă lume și, dacă nu mă înșel, cred că în business, în ceva de genul ăsta, și cumva
la, după un succes extraordinar pe care l-a avut, afaceri extraordinare și așa mai departe, era prima doamnă care reușise anumite rezultate financiare și business-uri dezvoltate în, cred că în Statele Unite, a fost întrebată cumva dacă are într-adevăr un regret și este ceva cumva care a ghidat-o să facă ceea ce a făcut. Și a spus, zice, am făcut business, am făcut aia, dar ceea ce am iubit întotdeauna a fost teatru și îmi pare atât de rău că totuși nu am continuat să fac teatru și să fiu, să mă ocup de piesele de teatru așa cum iubeam să fac. Pentru că, practic, a putut să obțină ce a avut de obținut, avea ceva de demonstrat, a avut ceva fixat în minte, eu știu, să fac acel ceva, dar bucuria stătea în, practic, în, în a sta alături de actori, a sta pe scenă, eu știu, a face teatru. Și cumva mi-a trezit cumva asta și aș vrea să vă gândiți inclusiv voi. Nu știu ce vârstă, ce experiență aveți toți, bineînțeles că n-am cum să-mi dau seama. nu era din treabă, așa că a rezolvat. Bun, super. Mă bucur că auziți cu toți, da? Ai grijă să nu te deoache careva de pe live. E, acum, Gabi, dacă mă dedoache, o să-mi treacă. Așa, și asta era ideea. Dacă poți să te gândești în felul următor. Gândiți-vă, de fapt asta este ideea. Gândește-te în felul următor. Oare eu pot să fac și fac cu bucurie ceea ce fac? Iar să ai puterea să te ghidezi de acest lucru, eu zic că este un lucru și un pas mare. Oameni buni, fac coaching și stau în coaching de aproape 2 ani și jumătate intensiv, în ultimii 5 ani de zile parțial, iar lucru pe care l-am trăit și îl trăiesc dat de ceea ce eu experimentez în viața mea, ține de acest lucru și permanent întreb exact același lucru. Ceea ce faci acum tu iubești? Îți iubești viața profesională? Îți iubești viața personală? Este ceva, tu practic tot ce ai în viața ta în momentul de față, ești bucuros și împlinit? E, și dacă plecăm de la ideea că sunt parțial pe asta sau nu sunt pe asta, întotdeauna ghidez de la, și ghidez omul către același subiect. Ce iubești tu să faci? Care sunt lucruri pe care iubești să le faci? Dacă tu iubești să faci, nu știu, să iubești să stai să citești, să bei o cafea sau un ceai, eu știu, și să-ți petreci o oră pe zi sau îți aduci o bucurie și o satisfacție extraordinar de mare citind. Fă-o! Dacă îți aduci o bucurie extraordinar de mare, eu nu știu, să mergi la, nu știu, la un film, habar n-am, dau un exemplu, orice, să faci acel ceva, prinde-l, fratele meu, în viața ta și pune în viața ta, acel lucru. Pur și simplu nu îți exclude din viața acele lucruri, pentru că, practic, aia înseamnă și aia ți-aduc bucurie. Tu simți, noi toți simțim ceea ce nouă ne trebuie. Ei, dar cumva și de acolo, evident, adunând aceste mici experiențe, și chiar am mai făcut un video de curând, bucură-te de lucrurile aceste mici, care de fapt nu sunt mici, sunt extraordinar de mari, îți dau acest sentiment. E, cumva asta prezintă, și de fapt acolo este vindecare, acolo este împlinire, acolo este iubire. Pentru că dacă tu practic trăiești într-o relație toxică, stai într-un mediu toxic, faci ceea ce nu-ți place, treci gânduri toxice și nu te întorci înapoi, că tu știi. Știi pe principiul ăla, eu știu că trebuie să mănânc sănătos, eu știu că nu trebuie să fiu invidios, eu știu că nu trebuie să fac asta și asta, dar totuși le fac. Atunci întrebarea este, dacă în continuare le fac, înseamnă că pur și simplu îți asumi ceea ce simți, îți asumi ceea ce gândești. Și asta este un lucru care cumva este adus în discuție. Bucură-te de, și ai bucuria de a trăi. Și uite, eu mi-am mai notat și cumva să stai conectat la ceea ce tu iubești să faci și să simți bucurie. Iar asta, evident, nu este ușor, să știi, nu este ușor. Bună seara, Gabriel! Din păcate, utilizăm fericirea ca monedă de schimb. Da, corect. Și este o formă egoistă. Dacă știm să o folosim de a da necondiționat, oare ce se întâmplă? Primim necondiționat? Gândiți-vă cu câtă bucurie fac ceea ce fac. Și asta este o altă completare a în puterea prezentului. Fac emisiunile astea, fac tot felul de videouri. Le fac cu atât de multă bucurie, de nu poți să-ți imaginezi. Acum o jumătate de an îmi spuneau oameni non-stop, George, ce videouri extraordinare, ce informații de calitate. Și cumva simțea că nu am nu știu ce apreciere. Și ei sufereau mai mult decât sufeream eu. Și eu spuneam, eu abia aștept să mă trezesc dimineață, să mă uit în agenda, în calendarul meu și să văd care este video sau care este materialul pe care l-am de făcut. În special live-urile. Uite cum este acesta. Live-urile îmi plac foarte tare. De ce? Pentru că am posibilitatea să vorbesc cu Alex, am posibilitatea să vorbesc cu Cristina, am posibilitatea să vorbesc cu Monica, cu Victora și cu Gabi și așa mai departe. Care pur și simplu stau alături de mine și aleg din timpul lor să stea alături de mine într-o emisiune în care poate să mă întrebe ceva, putem citi niște lucruri împreună sau putem socializa, să stabilim, să avem în contact un gând comun. Care ce facem? Închidem acest live,
Voi vă continuați viața, dar ai trăit un moment de împlinire și de bucurie. De ce? Că faci ceea ce îți place. Stai într-un context de educație, de exemplu, sau stai alături de oameni, și îmi doresc din suflet ca oamenii care stăți încet în momentul de față, să stați alături de oameni care vă seamănă. Asta e bucuria, asta este bucuria ta. Va conta? Uitați să vedem altfel, nu știu fiecare dintre voi ce experiență și ce vârstă aveți, dar uitați-vă și ne mai putem vorbi peste 5 ani de zile. Și îmi doresc să fiu tot aici și să fiți tot alături de mine. Să mai vorbim peste 5 ani de zile ce ați devenit. Pentru că de fapt asta înseamnă alegerile tale. Mai îmi spunea la un moment dat, nu știu cine e legat de chestia asta, că s-a apucat de citit și că prietenii lui, cu ghilimele de rigoare ce înseamnă prieteni, au început să facă mișto de mine. Că eu citesc, că vorbesc din cărți, că nu știu ce. Și am spus, zic, bă, știi ce, haideți să facem în următor. Citește vreo 5 ani, vorbește în următorii 5 ani din cărți și urmărește rezultatele tale și hai să urmărim și rezultatele altui om. Și vom vedea peste 10 ani de zile cam fiecare în unde ajunge. Că vei ajunge la un moment dat din ceea ce citești în cărți să pui în viața ta și să trăiești și să pui pur și simplu experiență din ceea ce tu ai citit, hai să vezi ce devii. Deci până la urmă sunt și cărți bune, sunt și informații mai puțin bune sau mai puțin de mai puțină calitate, dar cred că fiecare dintre noi simțim care este locul în care să ne petrecem timpul. Asta este părerea mea și uite, asta ar putea fi unul. Eu fac cu drag și mă pun în locul vostru și tot timpul mă gândesc care este experiența pe care aș putea să o las celor care mă ascult. Din ce motiv? Pentru că dacă eu trăiesc în pură prezență și asta este cât se poate adevărat, știu că voi transmite asta și celor care mă urmăresc. Iar asta, de fapt, face diferența. Asta este diferența între un mindset rigid și un mindset flexibil și despre asta o să vorbesc într-o altă emisiune, dintr-o altă carte, care are legătură și cu asta. Pentru că cei care au un mindset flexibil, de exemplu, apropo de legat de puterea prezentului, se gândesc întotdeauna în momentul prezent cum pot să scot maximul din ceea ce eu mi-am propus să fac. Să devin un om mai bun, să fiu un antreprenor mai bun, să devin un profesionist mai bun, mai ceva, mai specialist în ceva și trăiesc și mă bucur de momentul respectiv. În timp, evident că vei evolua. Celălalt care este cu mentalitate rigidă se conectează la rezultat și permanent îl interesează că tot ceea ce va face să obțină acel rezultat. Și bineînțeles, îl va obține și va fi rece, pentru că este doar o bifă în viața sa. Da? Bun, frumos background. Mulțumesc frumos. Vă place ceea ce spun aici sau vă place ce vedeți pe background-ul? Ok, hai să vedem. Spunea așa, frica ne limitează. Fericit și de așa, oare frica ne limitează? Da, frica ne limitează. Și frica ne limitează dat de convingerile. Convingerile limitative sunt experiențele moștenite sau poveștile pe care le-am acceptat ca fiind ale noastre. De cele mai multe ori, dacă ai auzit pe cineva din viața ta și în special părinții, că au trăit anumite experiențe, tu o preiei și o consideri a fiind a ta. Pentru că, până la un punct, ești cumva ghidat de experiența lor. Bun, hai să vedem. Eliberarea de nefericire. Hai să vedem ce ne mai scrie cartul. Mi-am lăsat aici câteva semne. Spune așa, nefericirea poluează nu numai ființa dumneavoastră interioară, ci și pe cei din jur, ci și psihicul uman colectiv, din care dumneavoastră sunteți o parte inseparabilă. Poluarea planetei este numai o reflectare externă a poluării psihice interioare. Foarte faină. A milioane de indivizi inconștienți care nu-și asumă responsabilitatea pentru spațiul lor interior. Da? Fie încetați activitatea, vorbiți cu persoana în cauză și vă exprimați în totalitate sentimente, fie renunțați la negativismul pe care mintea dumneavoastră l-a creat în jurul situației. Deci aici este o situație, iar o chestie foarte interesantă, apropo de, dacă eu știu, într-un fel sau într-o interacțiune, într-o relație, simți că ești nefericit și tot timpul este ghidat la, se numește, restaurare de autenticitate sau pur și simplu să te pui în ordine, iertare, vindecare, fiecare o poate traduce în felul său. Dacă tu, pur și simplu, duci cu tine și car cu tine nefericirea, neîmplinirea, disputa, resentimentul, și nu ți-l pui la punct, evident că ea crește, se spune, Tony Robbins o numea în felul următor, spunea că când este mică problema, este un mic monstruleț, dinozaur. Peste 10-15 ani, dacă o car cu tine, ea crește odată cu tine. Și va fi peste 10 ani de zile un mare dinozaur pe care va trebui să-l bați. Adică teama aia de care vorbea sau frica respectivă, așa cum spunea Cristina, peste 10-15 ani, dacă nu ai pus-o în ordine, ajunge mare și va trebui să te lupți și va fi un pic mai greu de luptat cu ea.
Puterea prezentului este că poți repara în fiecare moment, acum, aici, totul. Dacă ai greșit, spune iartă. Dacă simți pentru cineva ceva, că îl apreciezi, că o apreciezi, că iubești, că ceva, spune-o. Deci, pur și simplu, noi suntem, nu știu dacă neapărat de educație ține, dar putem, cel puțin în felul acesta, putem să gândim, eu pot să-mi alimentez și să mă alimentez cu trăitul ăsta în prezent în fiecare zi. Pur și simplu, să spun și să simt și să trăiesc în permanență acum, aici. Pentru că, gândiți-vă în felul următor, orice a trecut, dacă stăm și ne uităm în secunda asta la ceas cu toții și ne uităm și spunem, ok, acum este, să zicem, 8 și 4 minute, la 8 și 5 minute ne uităm. Pot să mai fac ceva de la, din ceea ce am făcut la 8 și 4 minute? Pot să repar? Habar n-am, nu mai pot să repar nici acum o secundă, nu numai acum 10 ani de zile. Pot să știu ce urmează în următoarele 30 de secunde, 30 de minute? Habar n-am. În afară de faptul că mă pot bucura acum de ceea ce fac în fața camerei și să fiu 100% aici. Autenticitatea aici vine. Oamenii care sunt, vă plac, actorii care vă plac, cântăreții care vă plac, oamenii din jurul vostru care vă plac, sunt acei oameni care îi simțiți acolo prezent și sunt curați. Sunt unii care pot să speculeze sau pot să facă, să folosească acest instrument. Dar pe tine, adică ar trebui să nu te intereseze, pentru că ești protejat din punctul meu de vedere energetic. Și asta este o altă discuție, putem să povestim. Bun. Deci asta spune, l-a creat în jurul situației pentru că acesta nu servește niciunui scop, corect, cu excepția faptului că întărește un fals sentiment de identitate. Recunoașterea inutilității lui este importantă. Negativismul nu este niciodată modul optim de a rezolva o situație. De fapt, în cele mai multe cazuri, vă face prizonierul acesteia, blocând orice schimbare reală. Da, deci una peste alta, cumva și nefericirea sau fericirea, iar este o alegere. Am mai spus-o și asta și în alte, în alte situații și cu alt context, am spus exact același lucru. Pur și simplu să fii fericit sau să fii nefericit, este o alegere. Și poți să alegi cumva aici, acum, acest lucru. Da? Hai să vedem. Scopul interior al călătoriei vieții. Hai să vedem apropo de scop, pentru că oare nu cumva ne întrebăm care este scopul meu? Care este scopul meu? Hai să vedem ce spune Eckhart Tolle. Spune așa, înțeleg că ceea ce spuneți este adevărat, asta este probabil în legătură cu cu siguranță în legătură cu ceea ce era prezentat un pic și mai înainte. Totuși, cred că oamenii trebuie să aibă un scop în viață. Astfel, am fi la voia întâmplării și apoi un scop înseamnă viitor, nu-i așa? Cum putem împăca acest lucru cu a trăi în prezent? Foarte bună întrebare. Și hai să vedem ce răspunde Eckhart Tolle. Când vă aflați într-o călătorie, este desigur util să știți care este destinația finală sau cel puțin direcția generală de mișcare. Dar nu uitați, în ultimă instanță, singurul lucru real în călătoria dumneavoastră este pasul pe care îl faceți în acest moment. Este singurul lucru care există. Exact ce povesteam un pic mai devreme. Drumul vieții dumneavoastră are un scop exterior și unul interior. Scopul exterior este atingerea țelului sau a destinației, realizarea obiectivelor pe care vi le-ați propus, anumite performanțe care desigur înseamnă viitorul. Dar dacă destinația dumneavoastră sau pașii pe care îi faceți face în viitor, vă vor acapara atât de mult atenție, da, bun, asta, încât să devină mai importanți decât pasul pe care îl faceți acum. Atunci veți rata complet scopul interior al acestei călătorii, care nu are nimic în comun cu locul spre care vă îndreptați sau cu ceea ce faceți. Asta este un pasaj foarte fain și chiar vreau să-l citesc tot pentru că o să înțelegeți un pic mai bine. Dimpotrivă, țineți foarte mult de felul în care acționați. Nu are nimic de a face cu viitorul, dar înseamnă totul pentru calitatea conștiinței fiecărui moment. Scopul exterior se înscrie într-o dimensiune orizontală a spațiului și timpului. Scopul interior urmește o adâncime a ființei dumneavoastră în dimensiunea verticală a temporalului. Acum, călătoria dumneavoastră exterioară, și asta este foarte interesant, fiți atenți aici. Călătoria dumneavoastră exterioară poate presupune un milion de pași. Da? Deci viața noastră, obiectivele, unde vrem să ajungem. Călătoria interioară are însă numai unul, pasul pe care îl faceți chiar acum. Foarte mișto asta. Pe măsură ce deveniți din ce în ce mai conștient de acest singur pas, veți realiza că el cuprinde deja în sine toți ceilalți pași, inclusiv destinația. Acest singur pas se transformă atunci într-o expresie a perfecțiunii, un act de mare frumusețe. El vă va aduce în ființă și lumină, lumina ființei vă va străluci prin el. Acesta este atât scopul cât și împlinirea călătoriei dumneavoastră interioare. Călătoria în tine însuți. Păi nu știu cum aș putea să explic chestia asta altfel ca să fie mai ușor de înțeles.
Ai întrebat vreodată pe cineva de ce faci ceea ce faci? Și el spune, pur și simplu iubesc ceea ce fac. Deși trece prin provocări, deși este înjurat, deși este, nu știu, are eșecuri și în final pur și simplu este întrebat, de ce faci ceea ce faci? De ce nu te-ai oprit? De ce nu te oprești? Și asta cumva, ăsta răspunde la multe întrebări. Pentru că răspunsul este în unanimitate exact același. Și asta puteți să luați pentru oamenii care au atins acel nivel superior. Pentru că au spus, este ceea ce simt că este menit să fac. Este simt ceea ce trebuie să fac. Ăsta este scopul meu. Pentru că, știi, apropo de nu sunt obosit sau am senzația că dacă știu că sunt aliniat scopului meu și misiunii mele, toate activitățile pe care le fac, toate, eu știu, suma de lucru pe care fac, timpul pe care îl aloc pentru a face acel lucru, sunt lucruri obositoare, sunt ore, sunt poate zeci, sute, mii de ore pe care tu le petreci. Dar tu practic simți că ești conectat la un singur lucru, la o singură misiune și acele lucruri multe pe care tu le faci sunt parte necesară pentru a împlini misiunea ta. Am făcut un video mai devreme și spuneam apropo de punerea acum a lui Joe Biden în, depunerea jurământului de președinte al Statelor Unite și spuneam un video și asta este o parte din ceea ce o să urmeze să vedeți și chiar asta spuneam, 36 de ani de carieră politică, de două ori a candidat ca președinte pentru postul de președinte, da? Pentru postul de președinte al Statelor Unite, de două ori a eșuat, 9 ani de zile a fost, 8 ani de zile a fost vicepreședinte și reușește la 78 de ani să câștige această luptă. Probabil dacă l-ai fi întrebat și ai avea bucuria să vezi biografia sa peste 10 ani de zile, probabil o va scrie la un moment dat și ar fi minunat să o scrie, așa cum este și biografia lui Barack Obama. Și e fain să citiți biografii, cel puțin la oamenilor de succes. Vor spune același lucru. Mi-am dedicat viața acestui scop de a deveni președintele sau a fi pentru oameni. Că dincolo de funcție, dincolo de cântăreț, este mai mult decât ceea ce... Știi, când întreb pe cineva, și asta am avut-o chiar într-un interviu cu Cristian Stanciu, o să-ți las aici un card după ce edităm acest video, în care Cristian a pus o întrebare și mi-a pus o întrebare în interviu și a spus așa, cine ești? Și cumva acest cine sunt n-are legătură cu funcția, n-are legătură cu rolul pe care joci în lume, are legătură cu exact această trăire, da? Acest scop al tău. Cine sunt? Sunt un om pentru oameni, sunt un om care iubește oameni, sunt un om care vrea să ajute, sunt un om care, sau care este, cine ești tu? Ca să răspund la cine ești tu, de fapt asta este, ca să înțelegi cumva dacă începi să te aliniezi scopului tău și de fapt aici este foarte fain, toate acțiunile tale, indiferent de rolul pe care îl joci, este aliniat acelui scop. Da? Această sumă de nici cumva, paragraful acestei cărți, asta, chiar asta spune. Da? Mulțumesc din suflet pentru răspuns. Eu sunt prins atât de discurs cât și despre modul autentic și frumos de exprimare. Mulțumesc mult de tot, Cristina. Salvez life-ul, este salvat, Gabi va fi salvat în momentul în care închidem acest live, este salvat. De curând am învățat că fiecare pas e mai important decât țelul la care îmi propun să ajung, căci acum e mai important decât atunci când ajung la final și e mai de durată. Acum e esențial decât atunci. Corect. Uite ce frumos. Deja vă cunoașteți. Bună, Cristina, vă salutați. Deci, țineți minte și faină și vă recomand cartea asta, da? Deci, vă rog din suflet, uite, mă uit dacă vedeți asta pe parcurs, da, uite, eu mă uit să văd dacă se vede, da? Luați această carte, chiar este un bestseller, a fost un bestseller și este un bestseller și este o carte foarte, foarte bună. Sunt lucruri care ar putea să vă răspundă la o grămadă de întrebări pe care voi le aveți în momentul de față sau le aveți în minte și încercați să vă aliniați cu ele. Chiar dacă acum... Uite, vezi că acum eu spun la experiența, aș putea spune că am o vârstă, am o experiență, am ajuns la anumite conștientizări, stau și mă pun în mintea voastră și stau și mă gândesc, oare cum aș putea să transmit acest lucru cu atât de multă bucurie încât voi să-l înțelegeți? Pur și simplu, nu este nimic irosit sau nu este nimic pe care îl veți irosi, nu știu, ceva, o experiență. În schimb, de când ați conștientizat sau ați auzit această informație sau poate chiar cartea asta s-ar putea să vă schimbe modul de a gândi, începeți să lucrați în direcția în care faceți efectiv ceea ce iubiți să faceți sau cu ce faceți cu bucurie, să stați cât mai mult în spațiul respectiv, deci nu o să vă vină să credeți cum viața voastră se schimbă instantaneu. Condiționările, că trebuie să ai o carieră, că trebuie să faci asta, că trebuie să ai și o meserie, am mai auzit asta, sau că trebuie să stai în jur de oameni ca să nu rămâi singur, sau
o grămadă nebuni. Fiecare dintre noi simțim exact ceea ce avem de făcut. Și acea putere, acel mindfulness, acea trăire puternică a noastră este acolo unde noi ne simțim fericiți și bucuroși. Și asta nu putem să o explicăm, nici eu, nici tu. Dar dacă poți să te duci în direcția respectivă și să faci din ce în ce mai mult din acel lucru, eu spun că este fantastic. Da? Deci încerc să o transmit cumva și o să mai stați. Mi-aș dori din suflet să mai stați alături de mine și am să vă mai povestesc asta, pentru că ideal ar fi, nu știu dacă neapărat de irosit timpul, dar s-ar putea să fie anumiți ani în care, sau anumite momente pe care le irosiți. E greu să spun asta, pentru că ai luat din experiența de a mai trăi și alte experiențe. Pe de altă parte, dacă te ghidezi de ceea ce simți și te ghidezi de lucrurile care te fac fericit și le trăiești, apropo de cartea asta, le trăi în prezent, o să ai o viață senzațională. Senzațională. Bun. Așa am citit cartea, e super, păcat de multe ori uite de ideea. Dar nu-i bai, o iau de la capăt, Dragoș, și mai o citești. George, așa, da, mulțumesc din suflet, o să existe în curând inclusiv grupul de membri, o să facem un grup de membri unde am pregătit deja niște lucruri foarte, foarte faine pentru acel grup. O să povestesc acolo, o să avem inclusiv întâlniri cu voi live, pe Zoom sau pe Meet, unde putem să comunicăm în anumite condiții, evident. Deci stați alături de mine că o să facem lucruri faine. Bun, mai am o chestie care mi-am subliniat-o din această carte și vreau să vi-o spun, că iar mi se pare foarte, foarte faină. Arta de a asculta. Măi, deci arta asta de a asculta, s-au scris cărți. Am citit cărți la un moment dat, mulți ani în urmă, citeam cărți despre ascultare, pentru că mi se mai reproșa în trecut că eu nu ascult. Și eu stăteam și mă gândeam, oare ce înseamnă să ascult? Ce? Asta vorbesc de acum hătan, nu știu, 15 ani. Când mi-am dat seama, și bineînțeles acum am dezvoltat această abilitate atât de tare pentru că o folosesc de zi cu zi în coaching, îmi dă extraordinar de multe informații. Un lucru. Al doilea lucru, mă ajută să mă conectez la omul din fața mea. În momentul în care ascult cu intenție, și asta cumva spune inclusiv în pasajul ăsta și am să vă citesc imediat, pur și simplu cealaltă persoană simte că tu asculți. Iar dacă este să, și mai povestit inclusiv în Secretele Succesului, în prima emisiune acestei colecții de Citim și Învățăm Împreună, am prezentat cartea Citim și Învățăm Împreună, exact asta spuneam. Cumva să dezvolți arta de asculta, pentru că oamenilor le place să să fie ascultați, să fie înțeleși. E, și plecând de aici, bineînțeles, să dezvolt atât de mult și atât de tare ascultarea. Deci, pur și simplu, am momente și am senzația când ascult un om, ascult povestea și încerc să înțeleg anumite lucruri, trăiri, să pot să găsesc o soluție sau găsesc împreună cu el un răspuns sau adresez întrebările potrivite, îmi dau seama că în câteva minute eu pot să intru în frame-urile acelea de trăire pe care omul le are. Ceea ce îți dă incredibil. Evident, empatizezi, poate să fie și către bucurie, dar poate să fie și către tristețe, dacă eu știu, o poveste tristă, dar poate să fie și o formă prin care, dacă te-ai antrenat suficient de tare, să-l ajuți pe celălalt să iasă din starea respectivă, dându-i momentul acesta prezent de care vrea. Hei, am înțeles, o înțeleg, hai cu mine aici aproape, pentru că de acolo îl scoți, din supărare, din tristețe, îl aduci alături de tine. E vorba de antrenament. Nu ai nevoie de vreo diplomă sau de vreun titlu de ceva ca să poți să faci asta. Și cumva asta spune, pentru că cartea asta nu este special pentru cineva anume, este pentru toată lumea, oricine poate să citească cartea asta. Dar, bineînțeles, dacă faci și intenția cu care asculți este de a fi și a cumva sprijini omul din fața ta. Spune așa, când asculți o altă persoană, nu o asculți doar cu mintea, ascultați-o cu tot corpul. Simțiți că câmpul energetic al corpului dumneavoastră interior în timp ce o ascultați. Acest sentiment deviază atenția de la gândire și creează un spațiu de calm, ce vă va permite să ascultați efectiv fără intervenția minții. Îi acordați celui din fața dumneavoastră un spațiu în care să existe. Este cel mai prețios dar pe care îl puteți face. Majoritatea oamenilor, și deci fii atent, atenție la asta, este extrem de important, este cel mai prețios dar pe care îl puteți face voi celuilalt. Da? Da, mulțumesc, Dragoș, mulțumesc din inimă. Majoritatea oamenilor nu știu să asculte din cauză că cea mai mare parte a atenției lor este absorbită de gândire. Da? Adică judecată, prejudecată, de multe ori este oprită ascultarea pentru că mintea vine și spune deja pe asta o știam, am un răspuns la asta. Da? Deci o chestiune de genul ăsta.
Majoritatea oamenilor așa, nu știu, să ascult din cauza că cea mai mare parte a atenției lor este absorbită de gândire. Sunt mai atenți la gândurile lor decât la ceea ce spune celălalt și nu sunt deloc atenți la ceea ce contează într-adevăr. Ființa celelalte persoane, ființa aflată în spatele cuvintelor și al gândurilor. Desigur, nu puteți simți ființa altei persoane decât prin intermediul propriei ființe. Aceasta este începutul realizării unificării care este iubirea, la cel mai profund nivel al ființei. Sunteți una cu tot ceea ce există. E deep tare chestia asta și ceea ce e apropo de puterea prezentului cumva în esență, vorbește cumva de același lucru, că noi toți suntem interconectați și că de acolo cumva am putea trăi în armonie cu toată lumea, că de-aia și fost creați și este și opinia la care am ajuns și studiată și gândită și aplicată. Doar că fiecare, într-adevăr, mintea pentru fiecare a fost hrănită și a fost antrenată diferit, dar în esență, în sufletul nostru și sufletul fiecărui om este interconectat. Suntem conectați și interconectați și cumva ca preset, da, aș putea spune, presetarea din fabrică, da, este să fim fericiți. Presetarea din fabrică este să comunicăm. Presetarea din fabrică, da, și cu e o metaforă, fiecare o înțelege cum dorește, este să ne bucurăm de toate lucrurile împreună. Este o teorie, bineînțeles, pe care unii ori s-o înțeleagă, alții nu s-o înțeleagă, eu cred în ea și dacă mă pot, în felul meu, prin metodele mele, să o transmit celorlalți oameni sau oamenilor care ascultă mesajul acesta, mi se pare foarte bun. De ce? Pentru că scopul există și, așa cum povesteam mai devreme, fiecare un scop. Scopul pe care cred și simt, de fapt, că l-am primit, dincolo de rolul pe care îl joc, este să conectez oameni, să pun oamenii să se conecteze și să-i ajut, să-i sprijin, efectiv, să se conecteze ei la ei și ei între ei. Odată, prin puterea mea de a mă conecta. Mă uit în chat, așa cum sunteți voi acum. Sunt oameni care sunteți de foarte mult alături de mine, urmăriți foarte mult și nu fac nicio grijă, așa cum spuneai tu, Dragoș, de faptul că tu și probabil mulți alții vor veni și vor rămâne alături de mine sau vor transmite această informație. Că nu este vorba de mine. Nu este vorba de numele canalului acesta. Este vorba de ceea ce se vorbește aici. Este de ceea ce cred că puteți face inclusiv voi. Că de fapt asta este. Dacă tu stai conectat la un anumit tip de informație, într-un anumit mindset, într-un anumit mod de gândire și îl poți face pentru tine și îl da mai departe, eu cred că de fapt asta este scopul nostru. Cumva să... Știi, să echilibrăm această balanță a părerilor. Sunt oameni care au o părere într-un fel, alții au o altă părere și cumva echilibru între noi oameni este dat de aceste puteri. Puterea, poate să fie puterea binelui și a răului, poate să fie puterea acestui gând sau cunoștințelor și non-cunoștințelor și așa mai departe. Și asta se va vedea în timp. Și chiar spunea Cristina, apropo de ce spuneai tu un pic mai devreme, de faptul că nimic nu este întâmplător și că totul vine către tine. Da, vine exact pentru că cumva în spatele tău, în mintea ta, este instalat ceva, ai un scop. Iar acel scop te duce și îți dă resurse. Un video pe YouTube, apare cineva în viața ta, apare un telefon, apare o carte, apare un curs, apare un mesaj, apare ceva. Apare ceva care să îți răspundă la te ghida și ghidarea se face în funcție de scopul tău. Oamenii ating potențialul maxim în momentul în care își identifică scopul și trăiesc pentru el, înspre el. Iar cumva puterea prezentului și cartea de astăzi, și vă recomand cu mare drag să o citiți, cumva te ajută să înțelegi aceste lucruri pentru tine. Și să-ți dai voie să vezi și să afli într-adevăr cine ești și să te bucuri în fiecare zi de asta. Adică să elimini provocări, tristeți, gânduri și cumva să le duci la simțire. Da? La ceea ce simți, mai mult decât la ceea ce gândești. Pentru că de multe ori în momentul în care blocăm și blocați ceea ce simțiți, acolo se creează durere, se creează probleme de sănătate, inclusiv bolile. Și am mai zis asta. Bolile sunt create exact din acest motiv. Acolo unde practic tu nu dai voie sufletului tău să-și manifeste potențialul, da? Să se manifeste. Și atunci, evident, și asta, uite, ca să fie și, nu neapărat că n-aș vrea să fie, dar inclusiv cancerul, în funcție de unde se instalează, el îți spune, practic, este un semn a ceea ce tu, practic, tu nu ți-ai dat voie pe în acea zonă să te manifesti iubire, să manifesti înțelegere, să te manifesti, ființa ta să se manifeste. Și atunci apare această problemă. Uite, pe subiectul ăsta o să mai facem, o să mai vorbesc.
Este vorba de Dicționarul bolilor umane, scrisă de, îmi scap acum francezul, cine a scris o foarte bună carte, o recomand, o găsiți probabil și pe internet, unde efectiv fiecare boală sau fiecare problemă de sănătate este asociată unei stări, unei emoții, unui ceva care cumva unui lucru care noi nu suntem în echilibru, nu suntem împliniți. Și puteți să descoperiți o grămadă de lucruri acolo. V-ar putea ajuta. Deci este informație. Putem să înțelegem și să o vedem. Și plus de asta, eu vă pot spune din experiență, apropo de vindecări sau apropo de conștientizări, le trăiesc în ultimii ani de zile într-una. În fiecare zi mi se întâmplă într-un context sau într-altul, alături de oamenii cu care colaborez sau unii care vin alături de mine, date de întrebările pe care le primesc, date de acțiunile pe care le fac, văd aceste bucurii. Cu atât de multă bucurie vă spun ceea ce spun acum și transmit întotdeauna, pentru că știu că în ce am realizat și ceea ce realizez sunt aceste lucruri bune. Deci nu am nicio intenție. Eu sunt aliniat 100% intenției mele de a sprijini și ajuta. Bun. Salut, am o cumpărat cartea, dar încă nu am reușit să o citesc și datorită ție de mâine mă pun să o citesc. Foarte fain, Alex. Bravo. Pune mâna, citește-o, e foarte faină. Cristina, ascult activ, reprezintă cea mai frumoasă formă de conexiune a lui acum. Căci fiecare își validează ceea ce clipă omului, nu doar chipul. Corect, renunț la tine și te conectez cu interlocutorul. Oh, da. Cristina, tu ai spus un lucru foarte tare. Foarte fain. Și asta este prezența, apropo de puterea prezenței. Să fii acolo, în prezență. Și eu cred că o iau. Da, Alex, e faină. E faină. Dacă vă cunoașteți, puteți să vă împrumutați, aș putea spune, da? Dar e foarte faină și merită să o ai în bibliotecă. Este o carte care o văd în biblioteca fiecăruia. Și să vă construiți o bibliotecă și să o aveți acolo și o citești cu mintea de acum. Peste un an, doi, o mai răsfoiești. Mai deschis cartea random undeva. Am făcut chiar într-o emisiune trecută. Pur și simplu am luat cartea și am deschis random pagine și am citit ceea ce am văzut în cartea respectivă. Și am vrut să văd ce îmi dă cartea asta pentru a prezenta exact același lucru. Și a fost un lucru foarte fain. Cum se numește cartea și poți să ne recomanzi alte cărți? Robi, eu mai recomand. Uită-te pe canal, o să vezi foarte multe emisiuni. Asta este ediția 26 din Citim și Învățăm Împreună. Sunt multe cărți pe care le-am făcut deja review-uri. Uită-te pe la emisiuni și o să le vezi. Uită-te din thumbnail-uri, uită-te, ia așa un video, mai treci prin el, uită-te să vezi exact ce mai povestesc despre ele. Și o să mai vezi. Eu, dacă este, am să mai răspund cărți pe care le recomand. Toate cărțile la care le fac review și pe care le am și le-am mai arătat, eu le recomand cu mare drag, evident. Și bineînțeles se vor mai aduna. Deci stați că eu tot timpul cumpăr și mi le citesc. Eu nu zic că este o carte bună sau mai puțin bună. Toate sunt bune, da? Bună, Robi, cartea se numește Puterea Prezentului. Mulțumesc, Cristina, de sprijin. Puterea Prezentului, asta vreau să-i arăt lui Robi. Uite, Robi, asta este cartea. Da? Puterea Prezentului de Eckhart Tolle. Ok? Bun, dragilor, aceasta a fost un scurt review acestei cărți și lucrurile care mi s-au părut faine. Nu este o carte ușoară, nici nu e foarte complicată, pentru că ai nevoie de câteva cunoștințe un mod de gândire pentru a o înțelege. Dar, bineînțeles, puțin câte puțin, o mai reiei, o revii, te înțelegi anumite lucruri, o să vezi. Și plus de asta, gândește-te, când începi să treci prin ea și începi să pui în viața ta și să vezi reacția sau cum reacționezi tu la anumite informații sau cum reacționează ceilalți la anumite informații pe care tu le-ai asimilat și un anumit tip de comportament, hai să vezi cum se schimbă practic înțelegerea ta despre ceea ce ai citit. Uite, o altă lucru, uite, că am deschis așa random, apropo, relații de iubire versus ură. No. Și aici practic vorbește despre ce înseamnă să iubești și urăști și la ce te ajută dependența și căutarea plenitudinii. Bine, aici e un pic mai profund. Relația ca formă practică spirituală și ce înseamnă relație, cumva are legătură cu ce spuneai tu, Cristina, și conectarea cu interlocutorul, cu atât mai mult într-o relație personală, ce înseamnă să te conectezi la omul de lângă tine. Uite, și să dau un exemplu, un om pe care îl admir și unii dintre voi deja știți asta, Tony Robbins, spunea la un moment dat, când și-a cunoscut actuala soție, cu care este căsătorit de 15 ani, el mai a avut două relații anterior, pur și simplu spunea că în momentul în care a cunoscut-o, era în sală la un eveniment de al său, efectiv a simțit aura și unda pe care o conjura pe ea și întrebată și ea același lucru a simțit, a spus că nu poate să explice sub nicio formă
de ce a simțit acel ceva pentru ea și invers acel ceva pentru el. A fost o conectare incredibilă, pur și simplu după ăsta, evenimentul său, a avut grijă să o găsească sau să trimită pe cineva să stea de vorbă cu ea și de acolo s-au cunoscut, au povestit și în felul acesta au continuat și sunt până și astăzi împreună. Deci, la fel se întâmplă cu toată lumea, nu este un lucru care se întâmplă lui, dar într-adevăr să trăiești în prezență, să stai în armonie cu tine și să te înțelegi și să stai în tu cu tine și să fii împăcatul cu tine și aliniatul cu tine, din momentul ăla o să începi să simți multe lucruri. Iar asta este un proces, un proces foarte, foarte fain și îl recomand. E bine să îl începi cât mai devreme sau să-l începi, mă gândesc în momentul în care începi să-l înțelegi. Dar, în esență, noi nu suntem lucrurile. Și Eckhart Tolle asta cumva subliniază, noi nu suntem lucrurile, noi nu suntem lucrurile pe care le vedem și atingem. Noi nu suntem mai mult decât lucruri, suntem ființă, suntem trăire, suntem spirit. Și cumva asta este de fapt acea parte pe care eu o văd și eu cred în ea. Exact, Cristina, exact. Nivel de energie și empatie. Oamenii și în tăcere vorbesc. Foarte adevărat. Bun, dragilor, vă mulțumesc frumos. Acesta a fost live-ul din această seară. Aceasta a fost recomandarea de la emisiune, din această emisiune. Mâine dăm drum, mâine dimineață, cred, nu? Colegul meu editează. Mâine dimineață, cred că punem videoul cu ce am învățat din acest parcurs electoral al lui Joe Biden și în comparație cu Donald Trump și am povestit foarte multe chestii interesante acolo. O să vă placă. Apropo de câțiva pași, apropo de ce înseamnă să-ți înțelegi scopul, are legătură cu ce povesteam astăzi și cumva să stai motivat și dedicat scopului tău. Și asta se poate extrapola și în alte exemple pe care le-am mai dat, antreprenori. Și rest, ce să zic, subscribe, clopoțel, urmăriți videourile și interviul pe care le-am avut. Mâine seară pe Instagram o să fiu alături de Cristian Stan cu subiecte foarte faine. Urmează iar o serie interesantă de interviuri. Și Instagram, și YouTube, pe TikTok iar avem o grămadă de videouri scurte și câteva serii. Foarte fain, peste tot. Urmăriți-ne peste tot și susțineți și sprijiniți-ne în efortul nostru de a ajunge la mai mulți oameni. Vă doresc o seară superbă, o seară liniștită, alocați-vă în fiecare zi timp de citit 10-20 de minute, că sunt dimineața, că sunt seara, e doar o alegere. Eu descoper deja de o vreme înainte dimineața, mai citeam, dar descoper că dacă citesc seara, practic ce citesc seara, am senzația că și trăiesc și visez noaptea, mi se pare senzațional de fain. Deci este doar o alegere cu ce vrei să te trezești, cu ce vrei să te culci, dar să nu te deconectezi de la educația ta și dezvoltarea ta. Iar citim și învățăm împreună, asta vreau să transmită. Cu drag, Robi, dacă mai aveți întrebări, cu mare drag lăsați-le jos, cu mare drag Mihai, vă mai aștept, stați alături de mine. Cristina, îți mulțumesc pentru toate comentariile, ai fost atât de activă, felicitări, ești minunată. Da, și o să mai vedem. Și dacă mai sunt recomandări, intrați pe comunitate, o să vedeți acolo, noi am postat un poll, unde noi am întrebat și am adresat întrebarea ce vreți să vedeți, ce tip de videouri vreți să vedeți. Și mulți au spus educaționale. Dați acolo un poll, apăsați un buton. Noi suntem pentru voi, cu voi, împreună. Haideți să facem, să creștem această comunitate mare, da? De oameni care vor acest tip de informații și vor să se dezvolte. Vă pup, o seară superbă tuturor și ne vedem curând. Toate cele bune!